lucrăm proiectul pe privind creșterea accesibilității la TNT în zona de transfrontalieră Negru-Vodă-General-Toșevo a început de anul trecut, de la 1 octombrie. Din toamnă s-a realizat asfaltarea unei șosele în strada principală, respectiv strada principală în Darabani, de 1,7 km. Pe timp de iarnă au fost suspendate lucrările și de la 1 martie au fost reluate cu asfaltarea a 17,5 km de drumuri în orașul Negru-Vodă. Valoarea proiectului este de 7,9 milioane de euro. Noi suntem primăria oraș Negru-Vodă, suntem lideri de proiect. Suma pentru primăria Negru-Vodă este de alocată este de 4,9 milioane de euro. În acest proiect, pe lângă cei 17,5 km care urmează să fie asfaltați, mai avem și achiziția unui utilaj multifuncțional pentru întreținerea drumurilor din oraș. Negru-Vodă a primit 4,9 milioane de euro. Trebuie să asfaltăm 17,5 km de străzi situate în interiorul localității Negru-Vodă și Darabani, să achiziționăm un utilaj multifuncțional pentru întreținerea drumurilor modernizate, drumurilor asfaltate. Cealaltă parte au primit în jur de 3 milioane de euro, respectiv orașul General-Toșevo, și vor face același lucru care îl facem și noi. Unele din ele au fost pietruite, restul au fost drumuri de pământ. Vă dați seama ce spectaculos e să vină, să ai zeci de ani drum de pământ și dintr-o dată să vezi la poartă că vine asfalt. Oamenii sunt foarte mulțumiți. Nici nu le vine să credă la unii că se asfaltează și la ei. Pentru că în momentul când ploua nu putea să intre nici mașina de gunoi, nici ambulanță, nici pompieri, nimic. Era o zonă închisă. Acum, pe străzile unde nu am atacat lucrări, vin și mă întreabă la noi când vine. Avem un calendar. Aveți un pe etape, nu? Pe etape. Urmează cam cel mai scurt timp să fie și la ei începute lucrările. Ideea e că până la 1 octombrie 2019 lucrarea asta trebuie executată. Deci anul ăsta e gata. Ea se va închide la 1 octombrie 2019. Spațiile verzi sunt 4 loturi care se amenajează în suprafață de 15.500 de metri pătrați. Valoarea proiectului este undeva la 820.000 de euro. Partea primăriei de cofinanțare este de 2%. De la Guvernul României am primit 13%. Diferența am primit-o tot prin Ministerul Dezvoltării. Banii europeni, fonduri europene. Va fi un lot pe strada Cerchezului, care se adresează copiilor între 3 și 11 ani. Acolo au fost plantați pomi, a fost montat rulou de gazon pe toată suprafața. Va fi un foișor, un loc de joacă pentru copii, băncuțe. Al doilea, pentru cei mai mari, la 12 la 18 ani, este un teren de sport nocturnă. Va fi, pe lotul respectiv, va mai fi montat un foișor, băncuțe, au fost plantați pomi și toată suprafața a fost montat gazon, rulou de gazon, a fost îmbrăcat în gazon. Al treilea lot se adresează următoarei categorii de vârstă, pentru adulți. Acolo vor fi montat mobilier fitness, în aer liber, băncuțe, tot așa au fost, o să-l vedeți. Pom cu mult gazon, verdeață foarte multe. Iar al patrulea pentru vârsta a treia. Senior. Pentru seniori. Acolo va fi o fântână arteziană, două foișoare, băncuțe, spații verzi. Loc de socializare. Loc de socializare.
el este un proiect spectaculos și un proiect la care eu am făcut referire de când m-am înscris eu să candidez pentru primăria Negru-Vod. Îmi doream foarte mult un parc. Și am făcut 4. Și am făcut 4. Avem și sală de sport, vom avea stadionul cu parcurile, eu zic că acoperim foarte bine. Și va veni și proiectul cu centrul multifuncțional de tineret, cu bazinul de not, semi-olimpic și cred că se va închide tot ce înseamnă partea asta pentru... Și clubul sportiv. Și clubul sportiv. Le-am gândit să le integrăm să... și să mișcăm lucrurile, să și copiii noștri să nu mai stea prin alte părți. Să aibă tot acasă. Să aibă tot acasă. Pentru că acum se face naveta la Mângălia, să își duc copiii la not și... Dar într-un an de zile vor fi modificări spectaculoase în comunitatea noastră.